Hai, pe unde a ajuns să fie eu vreau să fie. Hai! Hai, Vicky! Răstoarnă repede, că vine benzina. Opa! Hai! Hai! Hai zi! Hai cu Vicky sus! Prima răsturnare filmată! Oglinda, nine! No, cum faci? Auzi, să nu zici că n-ai căzut în direct. Bastos, Se Vicky! poate șterge! Nu o să mai șterge, gata! Bun, ce căzut, frate! Ia, pornește! Păi pornește, nu? Hai că-i funa pusă! Hai că-l opresc, că merge, lasă! Lasă-mă că merg alea, ce-i? Hai să... Nu, te sară coarele. Hai coarnele, hai! Hai să... Stai așa, urcă-te pe aia! Nu, că n-are nimic, numai... Bine că ai sărut. S-a răsturnat Vicky în direct! Vreau și o filmare, deci pe bune! Da. Deci vreau filmarea! Nu, du-te, vă rog frumos. Direct YouTube! Deci nu, vă rog. Nine! Aripioara lui Vicky! Uite-mă cum era căcarul ăsta aici. Aripioara lui Vicky! Ia, dai că vedem acum! Abuză-te! Să rup să mă! Da, mă, să rog, trebuie să bucătul. Asta. Păi ce mă lipești? Cu puxipul. Ia uite. Bă. Merge? Stai, uite că e. Trebuie învârtit. Uite așa. Lipită. Da. Și Cum să nu merge? Ia trage de ăsta micul. Ia. Nu, nu, ajută mic. Ia mă. Te vedeți făcut de nicura, șurubul și... Ce așa până acasă? Biggie merge fără aripioară. Nine! Nu că niciodată, Ai jur. făcut și de mult. Bă, da, ce te-a aruncat? Bine că te-a aruncat și Dar atunci? uite cum că e mie! Păi dacă venea pe tine? Dacă venea pe mine, nu știu ce se întâmpla. Deci? Am umblat astăzi cea. A? Cred că am umblat astăzi. Biggie. Mamă, dar ce... Uite, avem spectatori. Păi da. Frumos. Tărceniu acolo frumos. Da. Dar de ce mergi decât două? Atât, cred că nu... Cum e zoom? Mi zoom pe turceni. Stai că nu știu pe unde acolo, acolo, drept acolo. Cum să te răsturnă? Bă, chiar mă? Cum mă? Cum să te răzdoni în halul ăsta? Să rupe aripioara lui Biggie. Vedeți că vă joc în picioare. Rupe și pe cealaltă. Bă, să rupe și cu locul. Ce stat e aici? Chiciura, mă. Frate, o știi la în partea aia. Chiciura. Vrea el să se dea și baker. Și satul celălalt? Uscăci. Ți-a revenit? Nu am dat mult să patinez, știi?